Salutare, oameni buni! Bine venit la partea a doua! Azi continuăm! Așa că hai să începem! Woohoo! Bine! Deci, hai! Începem acum! Și când vedeți că asta îl fac abia după ce am terminat primul episod, pentru că am decis hai să fac o parte a doua. Așa că, să vedem. Bă, dar ce mă enervează la culme? Ne facem pantria grea. Mamă. Mamă. Dar ce s-a întâmplat cu mine? Înainte eram bun. Adică, sunt bun, doar chestia aia, asta e de vină, nu eu. Deci, să nu mă judecați în comentarii că, deci, am zis așa pentru că, mamă, ce m-am enervat. Da, uitați, vedeți? Asta e de vină. Deci, nu eu. Deci, vă rog, nu râde de mine. Eu muncesc. Pe bune! Acum merg încet pentru că nu știu ce se va întâmpla. Așa. Ai, du-te, bă, cu... Cred că tu râzi de mine. Cred că tu... Chiar asta e de vină, nu eu. Nu eu sunt de vină, iată. Bine, hai să vedem. Și vine și acces pe tine. Uisane. Ciao. Și uite așa. Bine. Asta e deja prea mult. Plecăm. Vreau.
Da, cred că vede mai mult că tac decât să vorbesc. Că n-am. Da, știu. Așa. Mama. Am și murit. Am și murit, nu? Iar. Bine. Bine, omule, bine. Bine. No. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. BFF. We chase the leading us. Ești ca un frate pentru mine. BFF. Nu știu ce mai faci. Da. Mai se dat aici? Mă, ce? Ce-i asta? Am murit, mă. Da, mă, am murit, deci. Ora nu știu. Mergi pe de bănuți. Aici ce generozitatea. Și bă,